Hello guys și bine ați revenit la Mici Curioși, #CrazyMom. Crazy Mom. Astăzi aș vrea să vă mai împărtășesc una dintre experiențele mele cu Sofia, mica mea curioasă, care evident că îmi pune foarte multe întrebări. De fapt, o să vă povestesc un șir de experiențe pentru că m-a întrebat de multe ori cam același lucru, respectiv: mami, cum e să fii adult? Sau mami, e mai bine să fii adult decât copil? Sau mi-a spus: mami, nu mai vreau să fiu copil, vreau să fiu adult, am vrea atât de mult să fiu adult, să nu mai... Say what? Și de fiecare dată avem o discuție despre asta, care e de multe ori similară cu cele precedente, dar nu contează, reluăm de câte ori e necesar și de obicei discursul meu e așa: păi mami, uite, a fi adult are și părți bune și părți mai puțin bune, ca orice etapă din viața unui om. Avantajele atunci când ești adult, printre avantaje se numără faptul că ai o libertate mult mai mare. Da, mă rog, asta nu e întotdeauna adevărat, dar asta e o altă discuție. Ai o libertate mult mai mare de decizie, poți să faci lucruri fără să mai ceri voia adulților sau poți să te uiți la ce vrei tu fără să mă mai întrebi pe mine: păi să mă uiți la desenul ăsta? Nu, pentru că e o ghenă. Și da, mi-e greu, uneori mi-e greu și sunt: Doamne, ce e bine atunci când ești adult? Stai să vedem. Hai că sigur mai găsești ceva. Poți să îți suni prietenii și să te vezi cu ei oricând vrei tu, nu doar când te lasă mami. Și nu te mai ceartă nimeni și nu-ți mai spune nimeni: vezi că n-ai făcut bine ce ai făcut, nu e bine ce ai făcut. Sau, adică, da, nu te mai sâcâie nimeni, să spunem așa. Pe de altă parte, printre părțile mai puțin bune se numără faptul că ai o grămadă de griji și responsabilități. Trebuie să, adică, uite, e și o parte rea în faptul că nu mai ai nimeni să te sâcâie și să-ți spună ce să faci, pentru că trebuie tu să știi care e diferența dintre bine și rău, ca atunci când se întâmplă, eu știu ce chestie, să fii pregătit să spui: băi, eu vreau să fac asta sau eu nu vreau să fac asta, adică să fii pregătit să iei propriile decizii, să-ți porți singur de grijă și apoi profit de ocazie și îi zic: uite, de aia mami încearcă să te învețe pe tine, să faci o grămadă de lucruri singură, fără să ai nevoie de ajutorul meu, cum ar fi să-ți pregătești măcar micul dejun, să o ajuți pe mami să șteargă nu știu ce praf și să speli vasele, să îți strângi singură jucăriile, să te îmbraci, să te încalci, să te speli, să faci chestii din astea basic singură, tocmai pentru că eu îmi doresc să te ajut și în viitor să-ți fie ușor să faci lucruri, nu să te gândești că vai ce greu e pentru că nu mai este mami sau cineva să facă pentru mine. Și îi explic toate chestiile astea. Sigur că uneori îmi vine să-i zic, adică dacă ar fi să-i răspund eu pe bune, ea zice: da, e super să fii adult. Uite, aș putea să-i zic o dată: ce înseamnă să fii adult? Păi hai să vedem. Uite-te la mine, mă trezesc dimineața, ai școală online 4 ore, stau acolo cu de fundul tău. După aia se termină școala, repede să pregătim masa de prânz. În timp ce pregătesc masa de prânz dau 50 de telefoane pentru job, că na, și sunt: stai că mi se arde supa. Da, domnule director, aveți mare dreptate. După ce mi s-a ars supa și domnul director s-a supărat că eu m-am supărat că mi s-a ars supa, vine momentul glorios de a face teme și te duci la Sofia, la copil, whatever, și spui: alo, hai la teme. Nu, acum că mai am de... Nu, acum e momentul să facem temele. Sigur, avem un program, funcționăm după program, dar se mai întâmplă să nu funcționeze nici măcar program. Așa, ne certăm puțin că nu vrea să facă teme, până la urmă face teme. Stai acolo și stai lângă ea și verific-o și spune: uite, acum faci tu, David, să te verific. Și în timpul ăsta mai dai 13 telefoane, 2 maxim, și mai dai 13 mail-uri, 1 maxim, și ea vine: mami, dar nu știu aici să fac. Bine, hai să vedem, hai să nu știu ce. Între timp te uiți la ceas, sau s-a făcut ora de tenis sau de antrenament sau de pian sau de ce activitate are copilul tău, da? Vai, hai repede, ne îmbrăcăm, ne aranjăm și plecăm la antrenament. În ora aia de antrenament profiți și tu de ocazie, mai dai niște telefoane, eventual îți iei laptopul după tine, că ce să facem? După ce s-a terminat și ora de antrenament, mergi repede acasă, că e deja seară și trebuie să-i dai copilului masa de seară pe care n-ai pregătit-o din timp sau poate n-ai nu știu ce cumpărat, că ai uitat să cumperi pâine și te duci repede la Mega și mai stai și acolo la coadă și mai pui și masca și n-ai masca și te întorci și... Da. Și vine seara, finally, momentul glorios în care durează până o bagi în pat, până îi citești povestea de seară, că citim și frumos și cum să nu citim, cum să sărim peste o zi în care să citim și după ce crezi că totul s-a terminat și spui noapte bună și îi dai pupicul de noapte bună, ea spune: mami, nu pleca, vreau să dorm cu mine. Și tu îi explici: mami, uite, mami azi, din cauza că a făcut 1000 de lucruri,
conexe jobului. Are de lucrat foarte mult și a venit în sfârșit momentul în care am 6 ore libere să pot să lucrez. Și a zice, mami, vrem să dorm cu căldurica sufletului tău mater. Și o convingi încă 10, 15, 20, 30 de minute că nu e ok și până la urmă îți dai seama că mai bine dormeai cu ea, că era mai simplu. Dar totuși te ții de regula ta, aia de adult responsabil în care îți înveți copilul să doarmă singur. Și se face 9 seara sau, 9 și ești în sfârșit. Acum pot să mă relaxez, nu? Să lucrez! Yay! Și ții laptopul și te apuci și îți cade ochiul în gură și îți mai faci o cafea și îți dai seama că au trecut 2 ore și n-ai terminat treaba și îți mai faci o cafea. Și până la urmă, la un 2-3 glorios al dimineții, te duci și tu în pat lângă copilul tău și mai ai de dormit practic 5 minute și o iei de la început. Nu? Cam asta înseamnă să fii adult. Apropo, pe această cale, aș vrea în primul rând să-i felicit pe toți părinții care, mai ales în pandemie, că acum cumva eu cel puțin am descris o zi din viața mea de pandemie, sunteți niște eroi. Bă, niște eroi, n-ai cum, adică să fii părinte și să ai work from home, da? Să lucrezi de acasă. Și să ai și copilul care lucrează de acasă și are școală online, adică. Și să fii acolo, nici nu pot să îmi imaginez, eu am un singur copil, dar cum ar fi să am 2 sau 3, și sunteți mulți care aveți mai mult de un copil, da? Și să aibă toți, adică fiecare să aibă nevoie de laptopul lui, în camera lui, să fie liniște și tu ca părinte, voi ca părinți să aveți nevoie de o cameră în care să fie liniște. Și după aia urmează temele, fă teme cu unul, fă teme cu altul, gătit, în timp ce gătești trebuie să-ți rezolvi și tu problemele tale. Deci părinți care lucrați de acasă în această perioadă mirobolantă a vieților noastre și aveți și copiii care stau numai acasă și nu mai există 4 ore în care sunt la școală și poți să-ți faci treburile tu și poate după aia la un after school îi lași și la fel poți să-ți faci tu treburile. Nu, acum sunt 24 din 24 lângă tine și în continuu auzi: Mami, nu știu să fac aia, mami, joacă-te cu mine, mami, du-mă în parc. Și da, trebuie să-i ducem în parc și trebuie să ne ocupăm de ei ca și înainte, pentru că până la urmă lipsa asta de activitate pe ei îi omoară, la fel de mult cum ne omoară și pe noi faptul că lucrăm de acasă și până la urmă noi suntem stâlpilor și noi suntem responsabili și pentru ei și pentru fericirea și bunăstarea lor și, nu? Și evident trebuie să înțelegem în perioada asta că și copiii, faptul că nu-și mai consumă energia nici măcar la școală, poate nu se mai duc nici la antrenament, nici în parc foarte mult, că să nu cumva să interacționeze cu un copil bolnav sau Doamne ferește. Și toate lucrurile astea îi afectează foarte mult și trebuie să fim acolo pentru ei și să le spunem de fiecare dată: o să se termine, e o etapă, e o perioadă și mie mi-e greu. Eu asta îi spun Sofiei când mă mai întreabă: mami, o să se termine vreodată corona? Când o să mai poată să vină prietenii pe la mine? Și cum ar fi eu să-i răspund: nu știu, mami, poate niciodată. Nu, eu trebuie să fiu acolo strong și să-i spun: mami, nu cred că mai durează mult, 5 minute cred că mai durează coronavirus. Nu, îi spun real, îi spun: mami, nu știu cât mai durează, dar cert e că la un moment dat, în curând, se va termina toată nebunia asta și lucrurile vor reveni la normal. Și trebuie să fim acolo, să le dăm încredere și să ne jucăm cu ei atunci când ne cheamă. Da, Sofia are 7 ani jumate și recunosc, nu mai am nicio răbdare să mă mai joc toată ziua, bună ziua, și așa, am teme de făcut, am mâncare de făcut, am job și da, nu mai am timp, nu mai am să mă joc cu ea. Dar mă joc cu ea, uneori zic: uite, 10 minute, jumătate de oră, da, ne jucăm, cu ce vrei să ne jucăm? Și de obicei încerc să se întâmple și o chestie educativă cât de cât în jocul ăla, ori vorbim în engleză, ori să zicem scriem pe tablă și o învăț anumite litere, matematică, habar n-am. Și da, trebuie să ne rupem din timpul ăsta, care oricum e foarte puțin, ca să și petrecem timp cu ei. Timp de calitate, nu doar hai fă temele, hai să vedem, timp de calitate. Și da, suntem niște eroi, de fapt super eroi în perioada asta, că ziua are tot 24 de ore. 24 din care probabil toți părinții sunt 20 cel puțin în picioare și mai dorm și ei. Mă uitam, văzusem un meme drăguț pe Instagram, pe Facebook, nu mai știu, și zicea: cea mai căutată întrebare de pe Google: cum să dormi 8 ore în 4 ore? Recunosc că dacă ar exista răspunsul la întrebarea asta, aș fi cea mai fericită.
Oricum, cumva am ajuns la concluzia în ultimul timp că nici nu mai am nevoie de mai mult de 4-5 ore de somn. Nu știu de unde vine această energie nebună, probabil că așa e în cazul multora dintre voi. Bă, și stau uneori și mă gândesc. Nu știu, poate vi se întâmplă și vouă. Eu am de multe ori feeling-ul ăsta, știi? Tocmai când mă mai întreabă Sofia cum e să fii adult, îmi vine să-i zic, du-te și întreabă pe măta mare sau pe tactul mare, că eu, ce mă întreb pe mine, ce eu sunt adult? Adică ce? Cum adică eu sunt adult? Păi eu am 31 de ani și jur că uneori stau și îmi dă cu virgule și stai cum ce? Cum adică eu am 31 de ani și mă duc la oglindă și mă uit așa și sunt... Nu. Eu, în capul meu, am tot undeva la 20-something, da? 20-something. 21, 22. Și nu înțeleg unde s-au dus următorii 10 ani. Unde s-au? Cum? Când au trecut? Unde sunt? Și ce am... Bă, și nu mă simt adult, nu știu ce înseamnă să te simți adult, că asta vorbeam la un moment dat cu o prietenă, zice, dar cum adică, explică-mi și mie, cum adică nu te simți adult, dar cum te simți? Cum se simte în vreun fel să fii adult? Și eram, bă, nu știu, dar n-ar trebui să mă simt altfel decât la 20 de ani? Adică da, am un copil, am 17 joburi, am de făcut în chestii și am responsabilități, dar totuși e ceva acolo, adică știi cum îmi dau seama foarte clar că nu mă simt adult? În momentul în care, de exemplu, vine vorba despre, nu știu, am o discuție cu cineva care implică mai multe generații și zic, da mă, păi adulții din familia mea nu știu ce. Și după aia îmi dau seama că eu când am zis adulții din familia mea, nu m-am referit la oamenii de vârsta mea din familia mea, ci la părinții mei și toți cei din generația lor. Și după aia am așa o secundă de brain emission. Stai, ce tocmai am spus adulții? Bă, stai că și eu sunt adult? What? Nu. Da, nu știu, vouă vi se întâmplă asta? Cum adică am 31 de ani? Nu, what? Da. Și deci Sofia când mă mai întreabă cum e să fii adult, data viitoare să-i spun, nu știu mamă că eu nu sunt adult, n-am ajuns până acolo, întreabă-mă peste 10-15 ani. Bă, și uite, mă mai gândeam la o chestie. La 23 de ani, cred că în capul meu eram chiar adult, mult mai adult decât sunt azi în capul meu. Pentru că la 23 de ani am rămas gravidă. Și ce am zis eu? Păi nu pot eu să am un copil? Păi nu pot eu să-l cresc și să fiu un zeu? Păi ce poate să fie atât de greu? Mă descurc eu și cu asta. Bă, și cu un an înainte, atunci a fost și mai adult, cu un an înainte a venit soțul meu la mine, mă rog, la vremea aia era soțul meu, și mi-a zis, te rog, hai să ne luăm un câine. Și eram, nu! Bine, eu n-am fost niciodată genul de om care zic nu, dar eram, nu, e greu să ai un câine, eu n-am avut și-mi doresc, mi-am dorit din copilărie și zic, ce câine? Un golden retriever imens, noi stăm într-o garsonieră și hai să ne luăm un golden retriever. Și am zis, ok, înțeleg că n-ai avut câine și în fine am încercat să-l conving să explic, știi că e o responsabilitate mare să ai un câine, că trebuie să-l scoți în fiecare dimineață afară și nu poți să zici, eu azi vreau să dorm mai mult pentru că așa vreau eu, nu, că e câinele ăla care e, scoteți-mă afară, vă rog. Cumva a fost exact la fel cum e acum cu Sofia, care îmi zice, hai să ne luăm un câine, hai să ne luăm o pisică, hai să ne luăm un hamster. Și evident, ca și acum cu Sofia, și atunci am cedat și am zis, bine, hai să luăm câinele, dar tu îl scoți afară, tu îl speli, tu faci nu știu ce. Da, 5 minute mai târziu, nu 2 zile, cine îl scotea numai ea afară pe câine? Moa. Cine spăla câinele numai ea? Moa. Tipic. Ei bine, se pare că atunci, la 22 de ani, dacă asta voiam să spun, atunci am avut oarecare maturitate în creier care mi-a spus, băi, alo, vezi că dacă ai un câine, adică trebuie să te trezești în fiecare dimineață, trebuie să... Adio oversleeping, adio, nu știu, plecat în vacanțe toată ziua, bună ziua, că ai un câine acasă. Și am zis, da, mi-am pus toate problemele astea și m-am gândit, băi, e greu totuși să ai un câine. Un an mai târziu. Test de sarcină pozitiv. Artificii! Am un copil. Ce a fost de fapt în capul meu la 23 de ani când am zis oh, I can do this? A fost, mă lovise trenul. Eram mai adult decât sunt azi. Când dimineața la ora 7 când ne trezim suntem, Doamne, de ce, cu ce am greșit în viață? Hai, vă rog, spuneți-mi că nu sunt eu atât de denaturată și vi se întâmplă și vouă asta. Da. Eroilor. Asta vreau să vă zic. Sunteți niște eroi. Cum e să fii adult? Mai ales dacă ești și părinte, adult egal erou. Părinte în pandemie egal super erou. Keep it up. Felicitări. Aplauze. Atât am avut de zis. Eroilor.